Hello! Haideți să vedem cât costă o cafea și o apă minerală în Japonia. Deci o cafea și apă minerală în Japonia ne costă 243 de ieni. Punem toți banii aici, adică de gămas. Arigatou gozaimasu. Deci 243 de ieni, dragi prieteni. Arigatou gozaimasu. 243 de ieni, asta înseamnă undeva la 7 lei și 20 de bani. Cam atât costă o cafea și o apă minerală în Japonia. Suntem la Lawson. Acesta este un magazin deschis 24 din 24, dragi prieteni, non-stop. În satul în care locuiesc eu avem 4 magazine non-stop. Respect, vă salut și ne vedem data viitoare la următorul mini-vlog. Ia uitați ce mașină interesantă. Salutări din Japonia, dragi prieteni!